tuturor, bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi vreau să vă prezint noua cușcă. Aici avem o iepuraie. Stați un pic că mi-e frică un pic. Deci aici avem o iepuraiecă foarte grasă. Deci uitați cât au crescut. Ei nu i-am dat vaccinul și nu știu dacă l-are. Dar să știți că s-au terminat granulele care le-am dat. Aoleu, ce se întâmplă? Revin. Deci gata, am revenit. Era să mănânce porcic. O găină, în fine. Așa. Deci, cam așa arată. Iepuroiul ăsta, uitați cât de mare a crescut. Uitați cât de mare a crescut. Crescut foarte mare. Să știți. Și asta e mult mai mare și de aia am separat. Că s-a făcut acolo cușca. Aici iepuraia asta este foarte, foarte grasă de când i-am dat eu granule. Și aici avem fân. Și aici deasupra cum se arată și haideți să vă arăt noua cușcă. Cam aceasta este gata doar o cușcă, nu și celelalte. Mai este de făcut 3, adică 1, 2 și 3. Ok. Ok, deci aici am făcut-o de asta cu chitori de asta și cam așa ușoare. Uitați și i-am băgat pe aceștia 3, deci uitați doar cât de gras sunt. Și uitați, eu am făcut-o de asta, eu singură, fără ajutorul lui nimeni. Uitați, mi-e frică de ei, mi-e frică că mă mușcă. Pe mine niciodată nu m-a mușcat un iepure și nici nu-mi doresc. Oileu, ce fricoșes. Așa, deci, este foarte încăpătoare. Și uitați, le-am băgat, nu știu dacă se vede, trebuie să aprind lumina aici. Okay. Le-am făcut, eu m-am băgat în cușcă. Deci, uitați, le-am făcut aici să doarmă, deci cu poliție. Mă mușcă de față, era să mă muște de față. Și, dar nu de aici, să le arăt. Uitați, aici se bagă. Și seara, dacă le este frig, aici se bagă că e polistiren și le ține. Deci, dacă e cald vara, se bagă aici și e răcoare. Dacă e frig iarna, se bagă aici și e căldură. Ăsta e spatele meu. Mă mușcă de geacă. Oleu, uitați. Băi. Uitați cum se uită aici. Am pus aici un lemn că am crezut că o să fie furtună. Pentru că s-a cam înorat și o să îngeacă, uitați. Așa. Uitați. Și o să acum îngeacă pentru că am crezut că vine furtună și să nu bată vântul foarte tare ca data trecută. Și prin asta să nu bată vântul și să ia aia pe sus să mute. Și că da. Aici e proiul. Deci s-a răsturnat baloții, că acolo e câinele și s-a răsturnat baloții și uitați, i-am mutat și uitați, am găsit foarte, ăsta cred că e cel mai bun fân și uitați, le-am dat și tot l-am mâncat. Efectiv nimic nu m-a rămas. De obicei nu prea mănâncă pe tot, dar acum le-am dat și tot am mâncat. Tot am mâncat. Le-am dat aici un picut, tot o mâncat, deci tot. Uitați unde e susuit, uitați doar unde e susuit. Să luăm de aici că poate. Uleu, poate pleacă acolo și nu mai găsim săracul. Ok, deci vin după ce-l bag. Deci gata, am băgat. Deci ador, cred că asta e cea mai faină. Așa, mulțumesc. Deci aici e cea mai faină ușă, serios. Deci îmi place, o ador. Cred că asta e cea mai faină ușă. Deci se deschide foarte ușor. Nimic, nu greu. Se deschide foarte ușor. Așa. Deci, haideți să vedem, hai băgăm un pic aici. Că mi-e place să stau aici. Uitați-l. Îmi place aici să stau cu ei și... Mă miroase! Băgă fața, mă miroase. Mi-e frică că mă mușcă. Nu pleca. Nu pleca, te rog. Stai aici. Deci,
abonați, vreau să știți în ce poziție stau. Ok, într-o poziție foarte ciudată. Ok, deci cam acesta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați, pentru că am văzut că am foarte mulți abonați. Și sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați să vă abonați și o să dau la 500 de abonați un pui de iepure la giveaway. Pa, să dați like.